ai confort, ai prestanță. Remarc tendința multora de a încerca să fie personaje atunci când au un eveniment elegant sau când, eu știu, au un moment important în viața lor sau poate chiar o întâlnire de business importantă, încearcă să joace un rol. Nu funcționează, trebuie să te simți confortabil în hainele respective. Ca să arăți bine, trebuie să faci foarte puține lucruri. Alege țesături de calitate, croiuri care ți se potrivesc, culori care te pun în evidență și nu te îndepărta foarte tare de la regulile de stil. Păstrează-le, pentru că știm cu toții, moda trece și stilul rămâne. Poartă deci țesături fine. Dacă vrei negru, poartă negru, dar dacă te pune în evidență o altă culoare mai bine, încearcă-o pe aceea. Totul este să te menții în limita ta de confort